Bună! Astăzi vreau să vă povestesc câteva cuvinte despre molarul de 6 ani. Știați că este prima măseluță care lipsește din cavitatea bucală a pacienților la nivel de adult? Știați că mai mult de 70% din populația României care ne trece pragul cabinetului de medicină dentară are minim un molar de 6 ani extras? De ce oare? La fel cum îi spune și numele, acest molar de 6 ani erupe în jurul vârstei de 6 ani, mai exact cu o marjă de timp între 5 și 7 ani. Pentru că niciun alt dinte din dințișorii de lapte nu se mișcă, nu clatină și nu cade ca să-i facă loc acestuia nou permanent, atunci părinții sunt induși în eroare și neglijează tehnica de periaj, crezând că la un moment dat se va schimba și acesta. Cade și vine unul nou. Însă nu este așa. Acest molar de 6 ani ar trebui să fie în gura noastră până la finalul vieții. Cum îl protejăm și cum îl facem să rămână acolo? Prin tehnica de sigilare. Programați-vă copiii la cabinetul de medicină dentară pentru a le sigila cei 4 molărei de 6 ani, apoi următorii 4 care apar la 12 ani. Poate nu știți ce înseamnă o sigilare dentară. În momentul în care molarul de 6 ani este erupt, este ieșit în afara gingiei și părintele vede că toată suprafața molarului este vizibilă în cavitatea bucală a copilașului, se curăță bine cu o pastă de dinți abrazivă pentru a înlătura depozitele bacteriene, placa bacteriană, iar apoi în șanțurile și fosetele dințișorilor se aplică o pastă fluidă care se întărește la lampă, ca și o plombă, pentru a netezi suprafața molarului. Astfel, rezidurile vor retenționa mult mai greu, iar copilașii voștri, când vor deveni adulți, vor avea toți molarii în gură.